prezentăm aspiratorul vertical cu spălare FCV4 de la Kercher. Soluția 3 în 1 pentru aspirare, spălare și uscare într-un singur pas. În pachet găsești stația de încărcare, detergentul universal, rolele de curățare și filtrul, alături de unitatea principală. Tot ce ai nevoie pentru a începe imediat. FCV4 are două rezervoare separate, unul pentru apă curată și detergent și altul pentru apa murdară. În partea de jos, rola rotativă. O scoți ușor printr-un click, iar la final o poți spăla în mașina de rufe la 60 de grade. Aparatul vine cu 4 moduri de curățare: automat cu senzor de murdărie, modul special pentru uscări, modul uscat și modul Advanced Power pentru murdăria cea mai rezistentă. Cu tehnologia Hygienic Spin, rolele se rotesc cu până la 500 de rotații pe minut, eliminând până la 99% dintre bacterii. Aspiri și speli într-o singură trecere. Ardoseala rămâne curată și se usucă în doar câteva minute. Iar la final, pui aparatul pe stația de curățare și activezi funcția de autocurățare. Rolele sunt clătite automat, fără să atingi murdăria. Aspiratorul vertical cu spălare FCV4 este echipat cu funcția 3 în 1 Extra Clean. Aspirare umedă, aspirare uscată și spălare îl găsești pe kercher.ro și în magazinele partenere.